Dorian, tată, te văd bine. Prima dată avem un cadou, că nu îmi place să vin la cineva acasă cu mâna goală. Încă-și gurița lui Seamăn. Frumos, elegant, să fie bine aici toată familia. Bă, da, așa mușchi aș vrea eu să mai am, să mă Jackson. Uite-l, mâncă-și inima lui Seamăn. Ah, băiatul meu. E mai frumos decât realitatea. Bun, și fii atent, ți-am pregătit și raportul de la Rolls. Bun, kilometrii vedem că sunt în regulă. Așa. Dar avem daune. Zi-mă să mor eu. Avem daune, da. Bă, Hai să frate, vedem kilometri. eu am țipat în continuu că nu figurează. Cum de figurează? Aici era tot tu, se pare. Da. Uite cum au crescut kilometri. Mamă, ți arată și de fapt da. Wow, ce De la 13.000, bam, Da, 33 de mii are acum, da. la daune. Avem 3 daune. A Așa. noua 2020. Așa. 8-9.000 de lei poate să fie nimic. Frate, poți să spun ceva? Mă lași să spun ceva? În partea cealaltă n-apărea. Nu? Nu, Cori, tu auzi? La Gami pe cert car apare frustrarea mea de la bară, cred. Și pe hâț, Johnule, nu. Așa, a noua 2019 avem grilă față. Bă, frate, deja m-ai câștigat, vezi că nu fac vrăjeală pentru filmarea ta. Stai că n-am terminat, mai avem mult. Păi de nu, că arătat. celelalte sunt ale mele, sigur. Nu, 2019, grilă față, 90.000 de lei. Da, frate, astea sunt, alea Ia sunt. uite. Grilă față și bară față. Mai avem a 8-a 2019 capotă. E revopsirea aia. Și aici avem istoricul de service, toate intrările în service ale mașinii. Pre-delivery service în Germania, Ok, România, ok. programare Spirit of Ecstasy în România. Da, s-a pus ăla de argint. Programare modul BDC, What does that mean? nu știu. La 6.000 de kilometri deja aproape nu mai mergea. Microfiltru, asta e revizie. Revizie, da. Ok. Lichid frână, revizie, ulei, așa. Revizie. Și aici deja am luat-o eu. Ia să vedem, revizie, ulei plus verificare, intrare service, intrare service, intrare service. Dar nu sper să nu vorbesc prostii, că nu vreau să dau în nimeni. Dar nu, bă, arăta curată, ești nebun. Auzi, da, hâț, Johnule, arată și reviziile? Nu? Nu le arată, nu. Păi de-aia, bă, mă, ce tare, frate. Ce ți arată și ce, bă, Toate opțiunile, uite. opțiune am? Așa, ia. Culoare, detaliu umbrelă. Da, e extra full, e cea mai full din țară. Și avem și o evaluare de preț. Ia, mai bine să-mi strici ziua, te pomenești. Ia, hai. Cât te da pe mașină? Zi tu prima. Nu, zi-mi tu, dă-te. Deci, Oricum toată lumea știe. Deci bă, cer car, zice așa. Așa că... 320.000 de euro preț recomandat, de la foarte Ok. bun până la foarte mare. TVA inclus. Eu am dat 385, dar acum un an și. Păi da, deci a scăzut un pic. Da, corect, înțeleg, da. Bine, asta dacă este te o estimare. Da, mă, frate, oricum, nu, în ziua de azi nu vin nici la atâta, stai liniștit că nu, eu nu mai vreau să mai vând, pentru că o iubesc de mor. Bravo, keep it going și aplicație, bănuiesc, nu? Frumos, elegant. Da? Site, nu aplicație. Site. Site, da. Cercar.com. Com. Ca americanii.